Hey guys, bine ați venit la un nou episod din Angela. Ok, da. Deci, da, astăzi o să ne jucăm Angela pentru că a apărut Angela 2. Dacă nu o să mă aud când ce să facă, merge. O să încerc să vorbesc cât mai tare. Ok, sper să primesc buba. Pardon, boba sau boba, cum se spune. Ok. Oh my god, am luat boba. Mersi mult. Da, dar nu-mi place părul, deși l-am luat. Îl voi lua pe ăsta. Da, acum hai să-i dăm bolba. Scuzați-mă dacă vorbesc prea tare, doar că na. Da, nu înțeleg de ce nu mă lasă, dar voi tăia unele chestii. Ok, da. Hai să jucăm și chestia asta. Așa. Ia, Angela. Mă, că îi place. Eu... Eu am pe asta și eu am și pe asta. Te rog, Angela, nu vorbi. Ok, am spălat-o. Te spăl. Ok, o să te spăl. Da, am spălat-o. Și acum că am spălat-o, hai să o facem puțin softy. LOL. Nu ți-e foame, ok, da. O să postez și edituri cu Angela. Ok. Ia te să spăl. Dar da. Dacă nu știți cum se numește jocul, o să vi-l spun la sfârșit. Sau întrebați prin comentarii. Ok, acum hai să o facem pe Angela Bad Girl. Ok, asta râde ca nebuna, dar eu o voi face Betty acum. Ok, o voi face mai întâi. Ok, hai, am o roche ceva. Scuzați sunetele de pe fundal. Doar că n-am. Ok, vom lua ăștia. Și acum la tricou vom da așa. Cherry Blossom. Nep, nu. La această roche și o voi face negru. Da, negru cu nu, negru cu prim. Acum să o machiem. Ok, jucăm și alte jocuri. Ok, nu. Ok, lasă-mă. Ok, nu, am greșit, dă-te jos. Ok, nu contează. Trecem peste ad. Da, lasă-mă. Ok, nu ne lasă, așa că
vom da report la joc. Nu pot da report la joc. Dar vreau să apăs aici, dar nu mă lasă. Apăs peste tot și nu mă lasă decât pe ăla. Da, poate o să mă telefonați la mine să filmez și în parc. Și poate voi face face reveal acolo. Da. Ok, o voi da din nou. Ok, așa se numește jocul. Ok. Băi, ăsta nu merge roșu. Să nu dau bani. Ne trebuie gri. Aia, diamant. Numai degeaba. Îl iau pe ăsta cu încă unul. Ok, cam așa arată la soft. Soft, nu baby. O să postez tot azi un edit cu ea. Dați-vă la cât de frumoasă este. I like you move. Like you move up. Ok. Acum hai să o facem înapoi soft. Oh my god. Da. Ok. Ok. O vreau pe... Nu mai țin minte care era aia originală. Dar pe aia o vreau. Ok, asta era. Doar că eu voi face așa. La pantofi. Doar îi voi face ăștia roz. Așa. Aici. Aici. Vreau... Ok. Ok. Asta nu e stilul lui Angela. Nu. Nu. Clar nu ăsta e stilul ei. Chiar te dau aici. Și acum hai să o facem. Ne. Ok, la ochi nu voi machia. Poate o voi machia cu o culoare puțin mai închisă. Putem face linie de tuș? Nu! Ok, niciun caz nu. Ok, o facem soft. Ok, asta e rujul potrivit. Așa cum blush. Voi lua blush-ul ăsta și voi blendui. Ok, arată foarte ok. Ok, văd că iar. Dar știu că sunt copii mici pe canalul ăsta. Ok, lăsați-mă, măi. Oh my god. După cum vedeți. Lol. Ok, e foarte plictisită. Ok, ne dăm la o din asta ca să aibă și asta. Are somn. Da. Hai mai repede, că nu stau aici o grămadă.
Dacă vă place ce am făcut eu pe acest canal astăzi, nu uitați să vă abonați și o să mergem pe afară și posibil să fac face reveal. Mai zic o dată, posibil să fac face reveal în parc. Dar asta este posibil, nu zic că este și adevărat. Că lăsăm puțin ca rost să se întărească. Ok. Ok, cum sunt bune. Ok, faceți așa. Să o dați în ea. După cum vedeți. I like moving. Da, scuzați, dar doar că pe cine mi sunt puțin cam dur. Ok. Ok, scuzați-mi, dar nu prea mai vorbesc. Ok. Dacă chestiile astea țin doar 8 ore sau ceva. Ok, să ne jucăm din asta. Snacks packets. Ne dă 7 bani pentru scorul ăsta, uai! Ok. Deci văd că mă pricep într-un fel. Mă pricep. Ok. Ok, gata. Eu nu. Ok, asta nu pot să o tai, dar poate cu blue. Blur, pardon, blue. Ok.
deci acum o să fac tutorial. Angela. Ok. O dată de fiecare perete. Ok. De câte ori vreți voi? Sau mai simplu e să o bateți, așa să dați în ea tare. Gata. Da. O să fac un tutorial la cum să... Oh my god. La cum să luați din alea, cum se numește. Boba din alea. Ok, deci m-ai chemat. Perfect. Și acum îl vom lua pe ăsta, dar nu, degeaba l-am luat, că nu-mi place. Și pentru Angela e perfect doar un ruj. Facem un smoothie. Ok, ok. O să-i dăm, dar o să luăm boba. Da, pardon. Ok. Scuzați-mă, dar mă plictisesc foarte tare. Tu cred că o să mai editez videoclipul ăsta, că nu am chiar de ce. Wow, și dacă dau aici, gândiți una o reclamă. Halal chestie. Ok, poteze pe ăsta acum, că nu mai... Gata, vreau să ies. Ok, iar trebuie să intru. Ok. Oh, nu. Bine, și cam asta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați un like, un share, așa și un subscribe. Vă abonați. Atât, am mai făcut asta de sunat, dar așa sunt eu. Și da. Ok, pa!